Bună și bine v-am găsit la un episod mai scurt, n-am mai postat de mult și m-am gândit să postez ceva. Astăzi este vineri, am venit de la școală, taci, așa, și adică e seară, dar nu contează și vreau să vă arăt ceva la care chiar m-am străduit mult, adică m-am străduit jumătate de oră și... Da, este un anime și sper să vă placă. Nu anime. Nu contează ori cu animație, ori un anime. V-am zis, este târziu și sper să vă placă. După aia o să vă explic ce este. Deci, este povestea a doi prieteni care se plimbau și au auzit o muzică. Și apoi au dat peste un perete și ăsta l-a spart. Și apoi s-a gândit să facă ceva rău, era posedat. I-a dat în cap, i-a spart capul, l-a omorât și apoi s-a simțit prost și s-a sinucis. Bum! Apoi, aici mai era o parte, numai că s-a șters, ați văzut așa, și trebuia să se urce pe scară și se întâlneau și deveneau iar cei mai buni prieteni. Este un video cam scurt, dar sper să vă placă. Deci, pa!